Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem, dragilor, mesaje. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragilor, mesaje. Ce trebuie să știți? Bun. A început citirea. Văd aici un sfat de la o persoană înțeleaptă. Este o persoană foarte sigură pe ea. La bază avem luna, 4 de cupe, 8 de bâte. Foarte multă confuzie, văd aici, da? Confuzie. Ceva ce nu place, ceva ce nu convine. Poate să fie și un moment de plictiseală, dar și de oboseală. Văd aici o conexiune cu zodia Pești, dar și cu o perioadă în care parcă lucrurile nu sunt atât de clare. E ca și cum simți nevoia să te odihnești, simți nevoia să visezi, simți nevoia să te deconectezi. Poate avea legătură și cu o situație care nu este foarte clară. 8 de bâte înseamnă pasiune, înseamnă aventură, înseamnă cineva care vine și pleacă, cineva care râde, glumește, este energic, dar pe care nu prea poți să pui bază. Da? Uite, magicianul. Pe de altă parte, simt aici că îți dorești foarte mult să faci ceva, ai o pasiune foarte mare, doar că în acest moment parcă nu te simți așa suficient de energic. Ce văd clar, este o perioadă cu foarte multă intuiție și este o perioadă în care anumite lucruri poate ți se ascund, însă cu un rost. Cu un rost. Pentru tine, în acest moment, avem Marele Preot și Eremitul, o legătură cu zodia Taur, zodia Fecioară. Simt că este o perioadă de meditație, o perioadă în care simți nevoia să te retragi, să stai tu cu tine, dai dovadă de înțelepciune, însă văd și un sfat prețios pe care îl primești de la o persoană dragă ție. Poate este un părinte, cineva din familia ta, o persoană cu o mai mare experiență de viață. Însă văd aici și niște decizii frumoase, corecte, pe care tu le iei. Să vedem în continuare, să vedem despre ce este vorba. Uite, o hotărâre mare, așteptare, gând și căsătorie. Fie ești foarte hotărât în privința ideii de căsătorie, în privința ideii de relație, fie aici este o discuție extrem de sinceră cu cineva din jurul tău. Este o discuție care ține de o relație, de o colaborare, ține de ideea de căsătorie. Poate niște sfaturi pe care cineva ți le oferă. Mai văd. Și foarte hotărât. Da? Foarte hotărâtă. Dar, repet, e și cineva aici care are gânduri de căsătorie sau are gânduri serioase. Pentru casa ta avem Soarele, este o perioadă de succes, epifanii, deci conștientizări pe care le ai, oportunități care apar. Da? Deci este o perioadă de bucurie din punct de vedere personal. Poate să fie vorba și despre un moment în care familia te apreciază, familia te consideră ca fiind o persoană de nivel înalt, familia cumva te vede dintr-o perspectivă diferită. Avem inconstanță, discuții și litigi. Na, parcă e ceva instabil aici. Este o persoană care vine, pleacă și este un moment în care începi să-ți dai seama că un anumit lucru îți întunecă viața. Pentru că avem luna și cu soarele. În sufletul tău tu simți foarte puternic să ieși din această situație de confuzie. Luna poate să însemne și ceartă, poate să însemne și înșelat, poate să însemne și minciuni și tot felul de lucruri din astea negative. De asta zic eu că este ca un moment de conștientizare în sufletul tău.
Soarele poate să reprezinte și un bărbat important din casa ta, din familia ta, care e mai agitat. În curând avem 3 de monede, văd că lucrezi la ceva ce te pasionează, ești foarte creativ, poate chiar te văd aici într-un grup mai mic de oameni, studiezi ceva, analizezi ceva, perfecționezi un anumit lucru. Hai să vedem despre ce este vorba. 3 de monede. În curând, da. Uite, apare aici poate un blocaj sau o schimbare de direcție. Cineva care pune o piedică. Omul cu cheia și o casă la țară avem aici. E ca și cum ți-ai propus să faci ceva și o persoană vine și îți face o invitație sau îți dă o veste în legătură cu o călătorie într-un loc retras, într-un loc cu aer curat, într-un loc frumos, liniștit. Pentru unii mai poate să fie vorba despre o propunere pe care cineva ți-o face aici și fie are legătură cu un proiect, fie are legătură cu ceva la ce lucrezi. Dar văd și o soluție care apare. În viitor avem 8 de spade. 8 de spade poate să însemne și un moment în care cineva aici e blocat sau cineva care are probleme cu legea, mai văd aici. Da? O persoană care începe să vadă totul așa cum e. Poate e cineva care este prins aici în tot felul de gânduri sau în tot felul de situații ciudate. Hai să vedem 8 de spade, ce spune. Da? Ce trebuie să știi? 8 de spade. O femeie aici mai dificilă și tandrețe. Nu știu, în viitor, văd aici, fie ți este complicat să oferi iubire cuiva sau este o persoană care este complicat să ofere iubire, în special o femeie care e mai dură, e mai rece, e mai complicată. Mai vreau o carte. În viitor, uite, e cineva aici care îți cere un sfat în legătură cu o obsesie pe care o are, în legătură cu niște gânduri nebune pe care le are. Uite, e o femeie brunetă. Da? Mai vreau o carte. Un pensionar avem aici, adică o persoană cu experiență de viață, cineva care a încheiat o anumită etapă. În viitor, o călătorie, da? Un drum pe care îl faci și e cineva care are aici o problemă. Ce nu știi tu? 2 de bâte. Tu nu știi aici despre, uite, cineva care își face niște planuri în legătură cu un drum lung sau poate sunt niște persoane de la drum lung care vorbesc despre tine. Poate să fie vorba și despre un blocaj în care cineva se află, dar și o persoană care stă pe loc și încearcă să ia o decizie. Hai să vedem, 2 de bâte, ce nu știi tu? O văduvă de la drum lung sau o femeie înțeleaptă, este o femeie care a trecut prin multe. Da? Cineva care se retrage sau cineva care fuge. Mai vreau o carte. Avem o femeie brunetă cu o revelație. Deci tu nu știi aici că e o femeie de la drum lung care
ar vrea să plece peste noapte, care ar vrea să se retragă peste noapte din ceva anume. Uite, e cineva care abia așteaptă să te vadă sau abia așteaptă să-ți vină în vizită. O scrisoare și plăcere, divertisment. Deci poate e cineva care vrea să te invite în oraș, cineva care vrea să reia legătura cu tine sau o persoană care îți poate propune, bineînțeles, o călătorie îndepărtată. Bun, hai să vedem acum și tarotul meu ce spune, ce nu știi tu. Cineva care a avut o ceartă aici, o neînțelegere cu lacrimi sau o decizie cu lacrimi. Avem proces și judecată, noutăți plăcute. Deci o hotărâre aici care s-a luat în urma unui drum pe care femeia asta mai în vârstă l-a făcut. Da? Și mai văd o femeie brunetă care a dat o veste și care i-a luminat mintea. Și uite, avem aici lacrimi, intrigi între femei și realizarea dorințelor. Deci tu nu știi aici că are loc o ceartă, o discuție în contradictoriu, ceva care are legătură cu dorințele tale, cu ceva ce tu îți dorești. Mai vreau o carte. Piedici și ești lăudat, onorat. Cineva aici care îți ia apărarea în cadrul acestei discuții. Pe neașteptate, roata destinului, ok, o nouă cale, un sfârșit, progres, o călătorie, da? Ceva ce începe să se învârtă aici. Poate avea legătură și cu faptul că cineva riscă foarte mult. Roata destinului înseamnă un sfârșit și un nou început. Înseamnă bucurie, înseamnă noroc, înseamnă pace. Hai să vedem. Pe neașteptat, ce e cu roata? O decizie legată de o casă în oraș sau o decizie într-o instituție. Împăcare. Deci pe neașteptate poate te revezi cu cineva sau dai la pace cu o persoană. Dar e un noroc mare pe care îl ai. Pe neașteptate. Ai aici o persoană care te protejează. Dulcegării, deci cineva care vrea împăcare vine cu dulcegării. Uite, avem aici un bărbat brunet cu dragoste sau un bărbat cu părul mai închis la culoare. Avem iubire, flirt, victorie. Deci pe neașteptate, uite, e cineva aici care vrea să se revadă cu tine. Hai să vedem despre ce e vorba pe neașteptate. A ieșit bani puțin și supărare, gelozie și bucurie mică. Da? Deci are legătură aici cu o problemă. Deci pe neașteptate poate întâlnești persoana asta care e puțin supărată. Poate să fie și o persoană mai geloasă din fire. Mai vreau o carte. Bani mulți. Deci poate cineva care îți cere niște bani sau surpriza asta ține și de bani mulți, surpriza asta te pune pe tine în valoare, te face să fii sus, da? Să crești, să înflorești. Mai vreau o carte. Dar uite, eu văd că e o bucurie mare pentru tine. Am întrebat ce se întâmplă exact. Și mi-au ieșit două cărți. Avem o veste despre un final și te dorește cineva. Deci, pe neașteptate, este o persoană aici care te dorește și vine și îți spune că
a reușit să închidă o perioadă aglomerată, o perioadă ciudată. Pentru alții poate avea legătură cu faptul că cineva vine în sfârșit și îți declară dragostea. Uite, e un noroc. Ce o să te mire în toată situația asta? Avem justiția, o legătură cu zodia balanță, cineva care își apără convingerile, este o persoană care are legătură cu justiția sau poate discutăm despre cineva care are de luat o hotărâre. Sau cineva care o face pe judecătorul. Să vedem justiția ce zice. Absență și surpriză. Ce o să te miri aici e absența cuiva, cineva care ia o decizie în legătură cu faptul că nu vrea să fie undeva anume. Avem furie, călătorie, slăbiciune. Na, e cineva care se comportă ca un copil aici. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? Cineva care are o speranță foarte mare în legătură cu o întâlnire. Deci cineva care vrea să-ți vină în vizită sau cineva care te invită undeva. Poate să fie și asta. Un cadou din dragoste. Mai vreau o carte. Protector. Deci e cineva care vrea să te protejeze aici. Ia să vedem încă o carte. Ce o să te mire? Boală, surpriză și companie plăcută. Poate într-un moment în care nu te simți bine, te trezești că cineva vrea să se vadă cu tine, vrea să-ți vină cineva în vizită sau poți să ai și o discuție la telefon. Și o bucurie mare legată de un drum lung. Mai vreau o carte. Avem casă străină. Și cadou. Deci cineva care vrea să-ți vină în casă cu un cadou. Sau cineva care ia o decizie surpriză legată de o casă. Omul ăsta riscă foarte mult. Hai să vedem ce spune oracolul. Avem un inamic, deci e cineva aici care te spionează. Este o persoană indecisă totuși. Da? Sau cineva care are de luat o hotărâre. Poate mai e cineva în viața ta sau în viața persoanei la care te gândești. Dar eu văd aici foarte multă atracție, foarte multă pasiune, foarte multă bucurie. Și avem noutăți, mesaje, deci vești pe care le primești, vești pe care le dai. Avem soție, angajament, iubire, bani, abundență, decizie. Deci eu simt aici că parcă deodată așa se face dreptate. Deodată, uite, cineva îți poate propune aici ceva foarte serios. Avem schimbare, puritate. Cineva care îți dă niște mesaje sincere, cu sufletul deschis. Este o femeie aici supărată sau o femeie mai matură, cineva care are o deschidere spirituală specială. Avem magie, blestem și stabilitate. Deci, poate este o persoană aici care reacționează ciudat, pentru cineva care vorbește ciudat, e cineva care nu știu, umblă cu blesteme, cu chestii de genul. Deci e o persoană tare ciudată aici. E o hotărâre. Sau
Pentru cineva se poate întoarce roata. Să vedem despre ce e vorba. Ceva valoros, ceva ascuns. Avem cooperare, călătorie și schimbare. Un ciclu care se închide. Poate ceva legat de o lună plină, o lună nouă, o lună, un pătrar, da? Direcție, călătorie. Interesant. Eu simt aici foarte multă agitație undeva. Și eu cred că agitația asta se duce. Avem ca și surpriză, avem roata destinului și cu justiția. Deci e clar aici că ceva mare se întâmplă. Mai luăm și mesaje din partea îngerilor romantici. Wow. Această persoană este cea aleasă. Ți se spune că ai întâlnit partenerul potrivit. Este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Și avem pasiune. Cineva aici care e foarte atras de tine sau poate tu ești foarte atras de această persoană. Este o situație în care, uite, necesită încredere. Încredere reciprocă. Și avem aici conversații de la inimă la inimă, discuții sincere care pot ajuta această situație, această relație. Și apoi avem renunță la control. Renunță să mai controlezi problema, lasă lucrurile să curgă într-un mod natural. Îngerii spun aici să ai niște discuții sincere cu o persoană, dar văd că oricum le vei avea, care te vor determina să nu mai controlezi problema respectivă. Și aici avem, uite, parcă e o invitație într-o vacanță sau cineva care te invită undeva să petreceți un moment de calitate împreună. Pentru cei care ați rămas alături, luăm și mesaje din partea acestui oracol. Nu e vina ta. Mi-aș dori să-ți pot vorbi măcar câteva clipe. Încerc să te fac gelos sau geloasă pentru a crede că sunt bine fără tine. Mă tem să te contactez. Bun. Deci e cineva care spune, mă tem să te contactez. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Poți să te gândești la cineva, să vedem ce ți-ar spune în acest moment. Persoana asta are niște regrete. Uite, ci că mi-ar plăcea să îmi pot lua cuvintele înapoi. Deci persoana este, îi pare rău pentru ceea ce a spus. Îmi imaginez că îmi vorbești prin muzică. Da, persoana asta îți poate da o melodie. Nu te voi mai răni niciodată. Simt că cineva mai are nevoie de un mesaj. Ok. Te doresc. Deci e clar. Mai era nevoie de un mesaj. Cineva te dorește. Chiar dacă îți arată poate contrariul. Mă trezesc cu tine în gând, vorbește-mi și cred că ar fi bine să păstrezi distanța. Deci omul ăsta nu prea se poate abține. Te iubesc în ciuda tuturor. Da. Deci, dragilor, aici o să rămâneți surprinși de niște gesturi pe care cineva le face. Pentru că, uite, vei primi o veste de genul am pus punct. Unor obiceiuri, unor prietenii, unor proiecte. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și
Să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.